Salut, prieteni! Vă pupă ciupa și bine ați venit pe canalul meu. Pentru că nu e așa, dacă nu-l urmăriți, nici nu știți ce pierdeți. Hai noroc! Ce facem noi azi? Păi, ce putem face? Facem ce se face pe canalul Ciupa. Mâncare. Focul arde. Hai să vedem. I-am dat drumul. Și hai să vedem ce... Deci ce avem noi aici? Ce am pregătit? Păi în primul rând, prietenul Jack a venit să ne viziteze. Un Jack de miere sau cu miere și mici, cânați și ceva de la un prieten, chestia este mai roșiatice, de la un prieten din Azerbaijan. Ceva specific acelui loc. Nu sunt mici, vă spun imediat care este modul de preparare. Ceva leguminoase. Hai că-i dăm bătaie. Aici avem scule, pâine, o facem și pe aia. Deci, dar înainte de toate, mergem înainte. Haideți să ne abonăm gratis canalului Ciupa. Like, share sunt binevenite, un comentariu dacă vă plac sau nu clipurile pe care eu le postez. Dar haideți înainte de toate să dăm drumul la generic, revenim și vedem ce mâncăm, nu? Vă zic și rețeta. Super, veți rămâne impresionați. Da, deci ați văzut și noul generic al canalului. Ce să spun, începem în forță, ziua de duminică. Este luna mai. Am fost în vacanță la Gardasee, Lago di Garda, în Italia. Extraordinar. Un loc care se numără printre primele 10 cele mai frumoase locuri din lume. Excelent. Și am revenit acasă unde m-am gândit să facem astăzi ceva de mâncare și bineînțeles nu putem mânca pe stomacul gol. Deci ca un preludiu așa, ceva foarte bun. Haideți să vedem ce pregătim. Da. Deci haideți să vă zic. Cânați am pus la grill acum și ardei capia și verde. Haideți să vă zic cum am făcut cânații. Deci sunt făcuți pe mațe de oaie, nici groasă, nici subțiri. Medii, să zic așa. Nu am folosit colorant deloc, în sensul că nu am pus boia roșie sau de altă culoare. Nu este boia, este o rețetă aici austriacă sau ceva de genul. Da, este o rețetă austriacă băștinașă. Mi-a spus cineva, fă să vezi că nu săi. Ce am pus? N-am folosit pulpă de porc. Am folosit cotlet de porc amestecat cu grăsime, cu slănină practic. La care am adăugat usturoi pisat cu apă, da? Deci am măcinat carnea în prealabil, bineînțeles, pe sita medie. Direct, din capul locului, direct am început pe sita medie. Atât grăsimea cât și cotletul. Mergem pentru că este moale, nu trebuie făcută, cred că și pe aia mică mergea. Dar un pic mai grosier să fie, după cum se și vede în textura cârnatului. Așa, deci am pus doar sare, piper, usturoi zdrobit, cu apă, făcut așa, ca pentru mușdei, cum să zic, un pic așa mai pastă, da? Acestea le-am amestecat bine și le-am tras pe maț de oaie, după cum am spus înainte. Cam asta e, nimic n-am pus altceva decât
ați reținut cotle de porc, grăsime, adică slănină de porc, fără șoic, așa, cotlet, măcinate pe sita medie, sare, piper, usturoi pisat cu apă puțin, făcut așa o pastă, pus acolo, amestecat bine, tras pe maț și la revedere. Ăștia scânați, vedeți? Uitați-vă. Sunt albi, nu au niciun fel de culoare roșiatică, să zici că... Îi încercăm, vedem ce, revenim și cu restul, cu micii și cu acele delicatese de prietenul meu de la prietenul meu din Azerbaijan. Soția mea dorește să facem pentru dulcii, pentru nepoțica noastră Sabrina și niște aripioare la grătare. Ea le pregătește acum, revenim de și Jack e cu mine, nu mă lasă singur la greu. Un whisky foarte bun cu miere, 35 de grade, Tennessee Fanley Keftat. Bineînțeles, să știți cu toții, nu este o noutate, dar să știți că mie îmi place foarte mult. Un whisky pe care îl recomand, puțin dulceac, normal, are miere pe care îl recomand cu căldură. Merge foarte bine la un grill de duminică. Pentru culoare, doar pentru culoare, pentru diversitate. Am pus și clasicii mici. Mici ai noștri, clasici mici, care știți. Porc, pulpă de porc și slănină, nu? Toate amestecate, dar mai au și ceva particular, mai au și ceva, vedeți textura, e puțin roșiatică. De ce? Pentru că am avut și puțină căprioară, puțină pulpă de căprioară. Deci, practic, un Oberschenken de la căprioară și am tocat-o și am pus-o, am băgat-o în mașina de carne și am pus-o în pasta de mici. Nimic deosebit. În rest, rețeta exact care o știți, exact care o știți. Cum se prepare mici, cu bicarbonat, sare, piper, cu puțin usturoi, normal. Cimbru și toate alea, ca să iasă bine. Asta e, iată. Fumegă e ok. Deci, pulpă de porc, slănină de porc, la care am adăugat Oberschenken, adică Oberschenken, pulpa de sus, pulpa din spate, o bucată din pulpa din spate, de la o căpuioară. Da. Sper că va ieși ceva. Hai da. Au venit și aripioarele de pui între timp, preparate de soția mea, cu suc și puțin piper. Nu pot să zic că sunt din curtea mea aripioare de pui, adică de la găinile din curtea mea, pentru că v-aș minți și nu intenționat să fac asta. Iată, aici este și curtea mea. Mașina neagră este mașina mea, pe cum și cea roșie, care e mașină de servici. S-a necăjit o țără, e cam îndoită, dar asta e. Ce să faci? Și mai am un Alfa Romeo care o înlocuiește pe cea roșie. Dar fata mea este plecată cu ea. Da, deci după cum am spus, aripioarele de pui din comerț. Da, sunt foarte gustoase. Sigur.
E duminică. Mai trăim și noi ce n-ai. Mai întoarce pe aici. Asta e. Da. Frige. Am prospătat. Deci, după cum vă spuneam, aceste frigărui până la urmă, hai să dăm la o parte, nu sunt ele bași frigărui, sunt un fel de mici, dar deoarece poporul azer, să zicem așa, este un popor musulman, prin excelență nu sunt din carne de porc. Sunt din carne de berbecuț. Știți acea grăsime, acea o sânză, să zicem, care se află în regiunea posterioară a animalului, practic. Ei, este o combinație între pulpă, ceafă și acea grăsime, acea slănină, o sânză, cum naiba se cheamă, la care se adaugă ceapă verde, verdeață, adică, eu știu, măreale, leoștean, ce pătrunjel, așa, pătrunjel, de astea se toacă mărunt, se și vede în textură, și vede, dacă sunteți atenți, în textură. Aceasta se toacă mărunt, puțin piparcă iute, care se toacă mărunt, bineînțeles, carnea este măcinată, toată în prealabil, da? La care se adaugă sare, piper, cimbru, boia dulce sau iute, ei adaugă, sunt un pic picanți aceștia. Toate se amestecă bine, după care se pun pe aceste bețe și se fac niște mici mai lungi. De ce? Pentru că și se pune și un gălbenuș de ou, pentru ca să se închege, 2 chiar, pentru ca să se, sau ou întreg, n-are importanță, pentru ca să se închege, să se lege, să devină colantă carnea, cum ar veni. Da, ea stă pe băț, pentru că vedeți cum îți lungi, ei s-ar rupe. Așa pe băț stau foarte bine și hai să încercăm să întoarcem unul, să vedem despre ce-i vorba. Iată, mai întoarcem unul, iată despre ce-i vorba. Vedeți? Haideți să încercăm să-i întoarcem. Ce frige, bă! Nici nu pot să filmez ca lumea. Nu reușesc. Tot cu furculița e mai bine. Da. Deci am reușit să-i întorc până la urmă. Aici este focul mai tare și s-au și fript mai bine. Deci cam așa arată. Pâinea este tot de la colegul meu din Azerbaijan. Are și un nume frumos. Îl cheamă Alan. O pâine, dacă vedeți, foarte interesantă. Iată, cam frige, dar ca să se coacă bine vom pune și capacul
Iată, vom pune capacul. Dăm drumul așa și o lăsăm să se coacă. Da, am mai venit cu finalul. Noroc. Am făcut și unele mici prostioare, am reușit să văz bunătatea asta de licoare pe salteluța care stătea pe bancă. Asta e, mi-am pus alta, da? Gustul este același. Ce să spun, am pus pâinea la copt, după cum ați și văzut. Acesta a fost clipul meu de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă este așa, abonați-vă gratis, după cum am spus și la începutul clipului, canalului Ciupa. Un like, un share, nu strică, puteți să și comentați dacă sunteți de acord cu mine sau nu, cu mâncările pe care vi le prezint. Data viitoare, iar facem grill sau, de ce nu, ardei umpluți. Bunăciune, nu așa? Revenim, sigur, până data viitoare. Eu nu postez regulat. Asta este singura chestie nasoală. Nu am timp pentru așa ceva, dar când postez, apăsați pe clopoțel și veți fi anunțați. Hai să ne abonăm. E gratis. Mă ajută și pe mine. Sper să vă placă ceea ce vedeți și ne simțim toți bine. Asta e. Faceți ca mine, fraților, și veți trăi mult. Sănătate maximă tuturor și pe data viitoare. Ceau, ceau.